venit, Alexandra! Ce faci azi? Bine, te-am găsit, Ilinca! Punem mâna, merge așa. Geanta, te rog, geanta, mână, ca să vadă toți serii. Care geanta? Ce urmează să se întâmple în această seară? Ce? Este ceva cu totul și cu totul inedit. Inedit? Da, inedit. De ce? Pentru că vreau să mă duc. Să te joci cu păpușile. Nu, niciun caz. Eu nu sunt atât de așa de previzibilă, mă știi tu pe mine, Ilinca? Nu. Adevărul e că da, am greșit. Departe de mine asemenea gânduri, pentru că eu vreau să mă duc la iubitul meu. Da. Și vreau să fac exact chestia asta. Vreau să mă duc la el. Și bine, să la tine, casa, îi gătesc. Dacă se umflă, asta e bine. Nu, să-i gătesc o cină. Aici sunt toate fostele lui. Și vreau efectiv să pun așa, să le pun așa. Să faci o ciulama. Da, pur și simplu nu le mai suport. Deci asta este una dintre fosta lui și vreau să se ducă fix acolo. Asta e cam grăsuță. Auzi, la cazacul sau la slab? Zic că nu ne-am lămurit. Asta nu are nici lenjerie. Spune și mie. De unde le-ai luat, dragă? Păi le-am luat, le-am cules de pe unde am putut și vreau să le prăjesc. Stai puțin să ne înțelegem. Câte ani ai tu? 21 de ani, am uitat. Da. Oh, câte o să ai de prăjit? M-am intimidat aici puțin când am ajuns la masa juraților, m-am intimidat. Și ce să vezi, le-ai dat și de lucru. Am și eu o întrebare. Asta chiar era drăguțică. De ce s-a despărțit de ea? Tu te știi tu în fața lor ca să aveți ce discuta, nu? Ochi în ochi. Asta seamănă cu Jackie. Am descălțat. Ce ți-ai făcut? Ți-ai tăiat pantaloni, ți-ai cusut așa șegal de un chiloțel, ți-ai mai pus și fundele alea oribile, ai pus pantofii astea extraordinar, da, extraordinar de urâți. Sunt uite ca ăștia. Dar uite, sunt și mari. Uite aici. Uite aici, un pantofior identic. Poți să intervin un pic? Da, intervine. Mă lăsați? Da. Măi, fetele, măi, Rățușcă, uite, lăsând gluma la o parte. Presupun că ai luat pantalonul ăștia de la un designer. Da, logic. Probabil, nu? Da. Adică nu dintr-un magazin fizic, n-ai intrat la mall și ai găsit într-un magazin, nu? De la un atelier de creație, vestimentară. Și e rău în asta? Nu, fetelor, mamă. Fac pe această cale, fac un apel. Măi rățuștilor, astea mici, care vă cu rochițe, dar cu pantaloni. Dar ce tot râzi acolo, că nu înțeleg. Măi, Alexandra, cine și-a bătut joc de tine, Alexandra, de tinerețea ta, fetițo, de inocența și frumusețea ta? Ce-i cu pocenile astea? Dragă, eu înțeleg că e scump un tiparist, ne poate spune Cătălin, că, mă rog, găsești greu un tiparist bun, că și materialele lor fi scumpe. Măi, fetelor, dacă nu aveți lucrurile astea, nu mai faceți haine. Ce-i cu ororile astea? Astea sunt niște orori. Nu este adevărat. Nu, astea nu sunt haine. Alexandra, nu sunt haine. Nu, dar n-ai cum să mă contrazici, pe bune. Jurul este de acord în unanimitate. Astea nu sunt haine. Nu sunt haine. Atunci ce sunt dacă nu sunt haine? Aș interzice producția. Și când te gândești că cineva cere bani pe așa... Nu, ferească Dumnezeu. Dar cine cumpără, dragă? Ce sunt dacă nu sunt haine? Niște poceni, niște coturisme. Nu există, hai să... Ia-ți păpușa și lasă-ne, hai. Nu. Ia-o pe asta mică, pe Suzet, asta mică, ia uite să ajit, mă rog. Nu, băi, fii atent. Da. Dacă n-ai fi... Deci mie povestea mi-a plăcut de mult, am mai auzit așa o poveste, de mult. Deci, Alexandra, tu ești un izvor nesecat. Eu. Și pentru asta eu ți-aș da bravo, ai stil. Lasă-mă să mă gândesc, ținuta, te rog din tot sufletul, nu mai luam viața viețișoarei tale așa ceva. Nu știu cine a făcut piesa asta, dar este... O piesă de o să fie pe la Albert Museum. Ia fără sacou cum e, arată-mi și fără sacou. Așa măcar ceva divin. Arată-mi și fără sacou, te rog. Nu, că știi de ce era Luca. Ia, ți-ai mai mis pantalonii la spate cu vreo crești. Au fost anumite concurente care... Te-au învinețit. M-au judecat așa pentru ce s-a întâmplat. Nu, mama, arată-ne băieților cum stă fără sacou, că poate ai noroc și nu că e de bine, dă sacou. Vai, regina asta vroia cazacul de 5 minute tot vrea. Da. Zi, dragă tu. Zi, păi așa. Dacă zic... Ce-i la spate? Ia, arată-ne spatele. La valiera. Nu, are altceva. Hai, dragă, întoarce-te. Întoarce-te, că nu mușcăm. Ne mai rugăm toți de tine să te întorci. Păi de ce să mă întorc? Întoarce-te acum, Alexandra. Păi ce se vede la spate? Ce avem noi de văzut? Nu, asta ți-i zic, că chiar frumos, întoarce-te. Oh!
Ce? Tu ești bună rău, dar am văzut niște ochieți de aia mari. Ochieții aia mari nu sunt ceva de rău, ce crezi tu? Sunt alea prin care trec sporile. Da, să știi că Ferească, noi chiar am vrut să spunem că... Cum se zice? Hai cu cuvintele. Ai vrut să-i dai, zic că ai vrut să-i dai pe românești. Bine că se văd, cum le, dacă le zic craci nu e ok, nu? Ba da, de ce? Ba da! Eu, nouă ne place că se văd cracii. Nu, nu, nouă, nouă ne place că se văd craci, atât. A, nouă ne place că se văd craci, ceea ce nu e rău. Și noi încurajăm să se vadă cracii. Ne place foarte tare că iubești fostele prietene și atitudinea zice tot. Să se noteze că exact ca în viața reală, Victor s-a ales cu păpușile, eu cu papornița. Și cu asta mică mai dolofană. Și Alexandra se alege cu steluță cu din partea voastră. Cu încurajarea din partea Moris noastră. Zice că nu, Moris zice că nu. Bravo. Voi băieții ziceți că da. Vă încurajăm. Păi mai dați o dată, că n-am văzut. Așa. Așa. Da, așa da. Data viitoare când îți spunem să te întorci, să te întorci, că era să ne superi. Da. Fetiță, Alexandra, în virtutea celor care s-au spus la începutul acestei emisiuni cu atitudinea, bravo, Astil. Mulțumesc! Plus Cătălin, că ai uitat să nu uiți că sunt cele mai bune prietene. Da, nu o să uit. Vezi că și săptămâna asta rămâne valabil, să nu mă trădezi. Raluca, o să scriu un jurnalul meu pe care o să-l dezvolt. A, ăla care o să-l publici. Da? Să scrii de mine neapărat. Da. Cătălin? Nu? Nu vrea să-i Napi dea. O să scrie jurnal de noi. Ah. Alexandra, nu e rău nici așa, spune-le celor de acasă indicativul. Dragii mei, dacă vreți ca ceva magic să se întâmple în viața voastră, trebuie să mă votați la indicativul 4 prin SMS la 1206. Și nu uitați, dragii mei, că eu sunt Zâna Zuzet și numai eu o să vă aduc magie în viața voastră, nu altcineva, nu altă concurentă, să știți de la mine. Bine, Alexandra, mulțumesc!